Hai să vorbim puțin despre cannabis. Cum a început business-ul ăsta? Cannabis sativa și cannabis indica. Este vorba despre THC, tetrahidrocannabinol, că CBD-ul ajută la reducerea stărilor de anxietate, totul se eliberează cu acte, totul se vinde cu factură, deci se poate comercializa, se poate consuma, utiliza, o să fie ok. Salutări și bine ați venit la un nou episod din podcastul de vineri. Este vineri, deci un nou episod. Alături de mine l-am pe Bogdan Pană și invitat special, sau noi așa zicem, pentru că o să vedeți mai târziu despre ce este. Vorba este Ciprian Florin, antreprenor. Titlul ăsta de antreprenor e așa, toată lumea, el are un business practic și după cum vedeți în spatele lui frunzulițele alea de... sau dacă ne ascultați în spate, are niște frunzulițe de cannabis. Da, ne-a trimis niște tricouri Ciprian, în prealabil. El are un business cu CBD. Acum, treaba e sensibilă așa, adică cu toții știm că e puțin legal, dar Ciprian ne spune că e legal. Ciprian, e legal sau nu e legal business-ul ăsta tău? Salutare în primul rând, salutare la toată lumea. Vorbind de partea de legalitate, e puțin alunecoasă treaba. Cam toate chestiile din România în care nimeni nu știe exact ce și cum. Partea asta e 100% legală. Având în vedere că avem anumite legi pe care ne bazăm, avem anumite legi, în primul rând, din legislația națională și legi din legislația europeană, rezoluții europene, care sunt date la nivel de Uniunea Europeană. Așa că, având în vedere că România cumva este pe acolo prin Uniunea Europeană, încă mai este, ne putem baza și pe legile alea. Ce se întâmplă exact despre cannabis? Hai să vorbim puțin despre cannabis. În primul rând, cannabisul sau cânepa, ca să fie așa mai pe românește, are două variații, exact cum sunt și strugurii, albi și roșii. Da? Așa este și cânepa, cannabis sativa și cannabis indica. Din păcate, legislația din România, nu și cea din Europa, face referință expresă la cannabis indica și o bagă în categoria aia mai puțin nasoală, așa, în categoria drogurilor de mare risc. Okay. Și nu neapărat cânepa, cât un compus al cânepii, THC-ul, pe care îl știm cu toții, mă rog, sau cine știe. Este vorba despre THC, tetrahidrocannabinol, care este inclus în tabelul 1 în categoria drogurilor de mare risc. Da? THC-ul este conținut în mare parte de cannabis indica. Așa și regulamentul din România face referire expresă la cannabis indica. Despre cannabis... Regulamentul din România, interzice, da? Nu neapărat, doar stabilește condițiile în care substanțele și preparatele cu efecte psihotrope sau stupefiante, cum le zic ei, se pot produce, comercializa, distribui. Iar în legislația națională, mai exact legea 339 pe 2005, spune în felul următor: cannabis indica. Citești pe ecran, te-am văzut. Deci ok, glumesc. E foarte bine că dai informațiile astea. Da, deci nu face referire la cannabis sativa, adică ceea ce comercializăm noi. Face referire expres la cannabis indica. Din ce știu eu, cannabis indica este aia care îți dă stări de euforie, nu? Și cannabis sativa e aia care te liniștește. Starea de euforie o ai de la THC, de la tetrahidrocannabinol. Și THC-ul face diferența dintre cele două? Atât cannabis indica cât și cannabis sativa conțin THC, pentru că ăsta este un cannabinoid. Da.
se regăsește în absolut toate plantele de cannabis, la fel cum sunt și restul de vreo 80 și ceva de cannabinoizi identificați până acum în plantele de cannabis. Dar cei care au intrat în atenția publicului, a cercetătorilor, a oricui, sunt cam ăștia doi, CBD-ul și THC-ul. THC-ul, din păcate, nu este agreat, nu este tolerat momentan, cel puțin în România. În unele țări din Europa a fost decriminalizat, ca să zic așa, adică nu mai constituie ceva penal faptul că îl deții, îl consumi sau alte chestii. Deocamdată la noi în România e cu penal. Da, ca și în unele state din SUA, nu? Da. Bineînțeles. Și ține de procentul de THC, adică îmi imaginez că orice plantă are, nu? Măcar 0,0 ceva acolo. E imposibil, deci orice plantă de cannabis conține și THC. Deci asta e clar. Care e limita legalității la noi? La noi este undeva la 0,2%. Ok. Deci pentru toată Europa, asta iarăși e o rezoluție dată de Parlamentul European, tot ce este sub 0,2% este perfect legal. Deci se poate comercializa, se poate consuma, utiliza, fiecare după bunul plac. Dar în România tot ce este sub 0,2% e perfect legal. Deci nu se pune problema. Și m-au mai întrebat niște clienți, toată lumea este speriată de treaba asta și vorba de cât de legal sau nu este. De-aia și prima mea întrebare a fost asta, pentru că îți dai seama că prima chestie care îți vine în minte, băi, stai așa un pic, e vorba de poliție, jandarmerie. Exact, pe asta cu poliție era următoarea. Toată lumea m-a întrebat, bă frate, dacă mă prinde cineva cu cannabis cumpărat de la tine, că l-am în buzunar sau că fac ceva cu el, nu știu, îl aprind într-o farfurie, fac aromaterapie cu el sau orice altă chestie, ce pățesc? Răspunsul este foarte simplu, nimic. Pentru că, din fericire, autoritățile, și e bine că avem așa, au antrenamentul ăsta și știu să facă diferența între CBD și THC. Vizual? Ori fac cum? Cum se face? Asta este răspuns primit de la un avocat. Am înțeles. Ok. Deci știu să facă diferența. Da, ciudat. Adică pe loc, cum? Este un aparat în care să măsoară? Probabil că sunt teste, nu știu și nici nu vreau să știu și nici nu mă interesează. Chiar nu vreau să testez așa, dar cu siguranță ei știu să facă diferența. Bine, și acum fie vorba între noi, având în vedere că este un business legal, totul se eliberează cu acte, totul se vinde cu factură, se cumpără cu factură și totul este la vedere, nu cred că va avea cineva vreodată intenția să verifice sau asta. Și dacă vor să verifice, nu este nicio problemă. Îi așteptăm. Ok, dar totuși există un pericol, adică dacă te prinde o patrulă sau, niște polițiști rău intenționați și te găsesc asupra ta câteva grame de CBD sau, bănuiesc că este o posibilitate ca ei să te aresteze până la proba contrarie, până fac ei, bănuiesc, analize de laborator. Că dacă te arestează sau îți dă, nu știu, de fapt amendă nu cred că are cum să-ți dea că dacă te prinde. Nu, arestat sub nicio formă, nu există. Nu, dacă ei sunt sub suspiciunea că tu ai la tine THC, nu CBD. Ridică probe. Okay. Deci te arestează, nu te duce la secție, nimeni, nu se întâmplă nimic. Doar ridică probe. Ok. Pur și simplu te legitimează, îți iau datele, iau mostre pentru analize ulterioare, dar nu te arestează nimeni. Ok, nu știam. No. La fel și pentru alte substanțe. Este aceeași procedură, nu te arestează nimeni pe loc. Îți iau datele, se ridică probele pentru analize și după aia e vorba aia, românule, ne auzim. Adică tu poți să ai pătrunjel acolo, până nu vezi la laborator. Poți să ai și mărar, nu? Da.
Nu-ți spune nimeni ce și cum să ai la tine. Ideea este că, acum revenind în bucata noastră, chestiile astea, prin 2019, mai exact prin februarie, chestiile astea au devenit legale și în România. Și nu legale, ca alea care au fost legale până acum vreo câțiva ani, de băgau copiii în spital și îi luau cu tot felul de astea. Astea au devenit legale în sensul de cine vrea să facă, eu știu, terapie, să le folosească în scop medicinal. Da? Deși legislația, iarăși, mă repet, legislația din România este cumva foarte, foarte, foarte ciudată și foarte de neînțeles, în special pentru oamenii de rând, adică dacă nu știi să citești printre rânduri pe acolo ceea ce zice la lege, rămâi cu o senzație așa, ușor de amețeală, exact cum îți dă THC-ul, știi? Noi nu avem de unde să știm. Da, păi asta am zis, nu. Eu ziceam exact din studii, știi? Înțelegi ce au studiat oamenii, că așa am înțeles și eu că THC-ul îți dă ușor, așa, o stare de euforie, de amețeală, că altfel n-aveam de unde să știu. Ai călătorit în afară, într-un stat care este legal? Poate am călătorit, poate n-am călătorit. Da. Ok, și până la urmă, deci asta este practic destinația, nu produselor pe care tu le comercializezi. Terapie, scop medicinal. Exact. Așa, și e nevoie de adică, nu știu, la noi în România se oferă prescripții pe bază de... La noi în România se oferă și prescripții. Sunt chiar în București, de vreo 2-3 ani, s-a înființat un cabinet medical care se ocupă numai cu terapie bazată pe cannabis. Este domnul doctor Costin Militaru, care a avut nenumărate incursiuni, ca să spun așa, prin toată lumea, inclusiv în Statele Unite, pe teritoriul Europei a făcut tot felul de cursuri, de teste, așa, și s-a specializat fix pe terapia bazată pe cannabis. Deci există un cabinet medical specializat fix pe problema asta, dar din ce în ce mai mulți medici au început să prescrie pacienților și asta și au început inclusiv să și vândă. Chiar mama unui prieten de-al meu a achiziționat acum vreo 2 luni un borcănaș de ulei de CBD fix de la medic. Ok, poți să ne zici așa în mare cam pentru ce afecțiuni lumea își cumpără CBD? Sau pentru ce ți-ai luat CBD? De ce ai cumpărat? Dacă ai spus că nu are efecte halucinogene, în sensul că, dacă îl fumezi, nu ți se întâmplă nimic cu creierul tău, atunci de ce... Nu încurajăm fumatul, deci nu... Sau mă rog, dacă îl pui la, cum ai spus tu, la aromaterapie. A dat foc într-o fază. Așa, exact. Da. Hai să spun în primul rând pentru ce folosesc eu, că și eu folosesc. Da? Okay. Eu folosesc în primul rând pentru creșterea apetitului, da? Sau pentru pofta de mâncare. Că de mult duceam lipsă așa. Era ceva gen, mâncam o dată, maxim de 2 ori pe zi, dar când mi-aminteam sau când chiar mă rodea stomacul. După ce am început terapia cu ulei CBD, surpriză, de 4 ori pe zi, foame, mâncare, treburi, socoteli, așa. În al doilea rând, am mai constatat încă o chestie. Eu vorbesc strict din experiența mea acum. Nu știu pentru ceilalți ce efecte și cum are. Aveam foarte mari dureri de spate din cauza statului la calculator. Cel puțin 10 ore pe zi, stat la calculator, dureri de spate, nasol. Acum, au cam dispărut. La fel și cu somnul. Eu un somn mult mai liniștit. Mă culc, mă trezesc,
fără probleme. La fel și cu stările de anxietate și stările aproape depresive. Au dispărut din ecuație. Acum, în funcție de organismul fiecăruia, sunt diverse beneficii. Da, bine, clar nu recomandăm ce discutăm noi aici pentru ascultători, este strict din experiența ta, Ciprian, adică nu recomandăm din experiența mea. Și nu vă gândiți acum că dacă aveți dureri de spate, asta este remediu și... Bineînțeles. Trebuie ajutor medical specializat. Asta poate fi una din recomandări. Mă aștept ca în viitorul apropiat să fie una din recomandări. Pentru că la nivel mondial... În primul rând, înaintea utilizării oricărui produs bazat pe CBD sau din cânepă, trebuie cumva apelat la un medic. Cerut sfatul medicului. Deci întotdeauna medicul este mai presus de orice. Da. Aici, pentru că mai presus de orice tratament de capul tău. La asta te referi. Exact, da. Sunt anumite reacții adverse care pot apărea în timpul tratamentului cu CBD sau al consumului de CBD, cum ar fi amețeli, greață, diaree, dureri de cap, care nu știe nimic, diferă, fiecare om e diferit. Nu se știe cum acționează CBD-ul asupra organismului pacientului respectiv. Dar, din studii, s-a demonstrat că CBD-ul ajută la reducerea stărilor de anxietate, stărilor de depresie, împotriva durerilor de articulații, eu știu, pentru ce am zis, pentru creșterea apetitului. Ok, deci cam astea ar fi avantajele consumului de CBD. Oricum, cu o simplă căutare pe Google, beneficii CBD, apar zeci de mii de rezultate și acolo sunt care mai de care, și făcute de medici și făcute de universități, pentru că noi, având în vedere că nu suntem medici și nu avem nicio pregătire medicală, nu putem să recomandăm așa. Da. Este la latitudinea fiecăruia. Practic, voi sunteți o farmacie online, zice CBD. Nu i-aș zice așa. Un butic, mai bine. Da, la care oamenii trebuie să vină să-și procure CBD după prescripția medicului. Exact, sau după prescripția lor, că având în vedere că trăim în România și în Uniunea Europeană, fiecare este liber să facă ce vrea. Pot să-și prescrie singuri. Doar că noi nu încurajăm, nici nu promovăm vreun mod de administrare, decât la ulei. Asta vreau să întreb, sub ce forme comercializați? Adică... Momentan, până în momentul de față, comercializăm sub formă de flori sau muguri. Ok. Așa. Începând de mâine dimineață, adică mâine dimineață însemnând ora 00:00, vom avea... Adică fix în dimineața în care apare episodul. Vom avea și uleiul de cannabis, care a sosit astăzi, concentrație 25% și se poate administra pentru uz medical. Okay. Deci ăsta este, cred că, singurul produs care va fi disponibil la noi și îl putem recomanda în scop medical. Avem analize de laborator, toate studiile sunt făcute în sensul ăsta, se poate folosi fără probleme. Este perfect pentru consumul uman. Da, din câte am înțeles, sunt oameni care le dau și la animalelor de companie, gen căței. Da, dar numai că are o concentrație puțin mai scăzută. Deci sunt de-astea mai ce avem noi în momentul ăsta, adică ce o să avem noi de mâine, așa, este concentrație 25%, care este cumva cam maximul maximului care se poate administra.
Iarăși, având în vedere că nu suntem medici, nu putem recomanda, dar știu că pentru animale este undeva la 3, 4, 5% concentrația. Da, vă imaginez că acolo este același lucru, tot așa, la prescripția unui medic veterinar sau ceva. Exact, da. Bine, acum, sunt unii, de exemplu, dacă ai un motan care te miaună la 5 dimineața că vrea de mâncare, îi bagi un 25% să fie. Nu recomandăm. Rău n-are ce să facă. Ideea este că, s-ar putea să-l trezești pe vreo 2 zile, nu știu. La un om, 2-3 picături seara sub limbă, te țin liniștit până pe la un 6, 7, 8 dimineața. Ok, vreau să clarific încă o chestie. Nu-ți dă niciun fel de dependență, nu? Nu, zero. Acum, intrând în sfera asta cu dependența și cu asta, pot să spun că nici THC-ul nu-ți dă dependență. Dar, din păcate, la noi toleranță zero pentru substanța asta. Ei, momentan, nu vezi că oricum sunt o grămadă, sunt din ce în ce mai multe state. Uite, noi suntem în cazul nostru e ca și în Texas. În Texas e ilegal THC-ul, dar e ilegal CBD-ul. Uite, chiar acum, nu știu dacă cine urmărește pe Joe Rogan, s-a mutat în Houston, în Texas. Da. Și el, îți dai seama, toată lumea știe că e mare amator de marihuana. El e promotor, da. Mai ales că a fumat cu Elon Musk atunci în direct. Ei, și acum nu mai are voie să promoveze marihuana, nu are voie să fume, dar CBD are voie. Pentru că e legal exact ca la noi. Legislația îi permite, știi? Dar în curând, încet, cu pași mărunți, o să se legalizeze și în celelalte state, adică în SUA, de câte știu, e o leacă mai sus nivelul, cred că e vreun 0,3 sau ceva de genul ăsta, 0,3%, adică e o leacă mai... Exact cum e și în Europa. De exemplu, noi, majoritatea produselor pe care le comercializăm vin din Elveția. Elveția nu este în Uniunea Europeană, dar este în spațiul economic european. La ei se pot comercializa produse până la 0,5%. Deci 0,5% la ei este ok, este legal. Găsești inclusiv la benzinării. 0,5% THC. Da, 0,5% THC. Găsești inclusiv la benzinării. Deci sunt plicuri la benzinărie, exact cum sunt bomboanele, cum sunt gumele de mestecat la asta, așa găsești flori de cannabis la benzinărie, cu 0,3-0,5% THC. La fel și uleiuri. Adică ei, deși sunt în Europa, trăiesc într-o altă Europa. Mai special, da. Așa este și în Uniunea noastră europeană, că dacă ne mutăm puțin mai la vest, așa, o să vedem că, practic, în toate statele Uniunii Europene este decriminalizată chestia asta. Adică dacă te prinde cineva la tine cu peste 5% THC, ceva, orice care conține peste 5% THC, îți iei o amendă, te duci liniștit acasă, dormi liniștit și cam asta e treaba. Ei, în România treaba asta puțin diferit. Adică e reglementat un pic mai bine, în sensul că nu e complet este ilegal. Decriminalizată. Așa, exact, da. Adică nu mai e cum... Da. Adică nu face natura unui dosar penal. Ca să... Da, bine, din ce am înțeles, Portugalia a experimentat și cu decriminalizarea heroinei și oferă susținere junkie-ilor ăștia care sunt dependenți de heroină. Sunt efectiv, cum zice, sunt locuri unde te duci și îți dă adică nu-ți tai complet, pentru că atunci intervine raționalizează. Da, exact. Nu ți-l tai complet pentru că aceea intervine latura aia criminală unde nu mai ai bani și trebuie să faci rost de bani să-ți cumperi exact, doza. Da. În cap. Da, exact. Și ei ajută prin chestia asta, decriminalizând și da. Interesant. Și din câte am înțeles, din ce articole am citit și eu pe net, da. Au un succes destul de mare și urmează, bănuiesc că în ani de zile se întâmple aceeași chestie la nivelul întregii Uniunii Europene. Da, dar nu știu dacă în România. Aici, în primul rând, ne lovim acum, să mă scuzi, dacă aveți, cum spun, telespectatori, ascultători care sunt fani biserică, să știți că asta este un factor foarte important care
oprește chestia asta. Deci, în primul rând, biserica. Uitați-vă, dacă ne mutăm puțin la vest, în Europa, o să vedeți că în toate statele care nu sunt ortodoxe și sunt catolice, o să vedeți că treaba asta este mult mai bine tolerată decât în partea asta la noi. Da? Adică... Și noi suntem, este România, Bulgaria, Ucraina. Da, Ucraina nu e. Nu e, zic în spațiul nostru, după aici. Care nu tolerează chestia asta din cauza bisericii. Și acum, să mă scuzi credincioșii sau care asta, dar asta e chestia. Bine, în partea aia altă se poate. Acum și telefonia, când a apărut, era considerată probabil de o parte din lucrul biserică. dracului. Da, adică orice chestie la un moment dat o să aibă o rezistență, un zid de care o să dea. Dar când vorbim de Uniunea Europeană și de o directivă a Uniunii, adică momentan nu există. În sensul că nu vine Uniunea Europeană să zic, băi, e gata, legal la peste tot marihuana. Nu. Dar când o să vină, sunt sigur că, pentru că facem parte din Uniune, cu pași mărunți, poate la un moment dat o să ajungem, nu știu, o să ajungă cu țările vestice. Unde trebuie. Nu trebuie decât pentru cine nu știe, că toată lumea spune că în Olanda este legal. Nu, în Olanda nu este legal. Este exact aceeași chestie, este decriminalizată. Deci nu este legalizată, nu scrie nicăieri în legea olandeză sau în vreun act de lege olandez că este legal cannabisul cu THC în Olanda. Doar că este decriminalizată. Adică mare lucru nu poți să pățești. Dacă te prinde poliția la tine că ai un plic de un G pe stradă, așa, probabil că îți frigi un 50 de euro amendă sau cât o fi la ei, te lasă să pleci mai departe. Dar nu este legal, că de asta nu înțelegem noi. Că mă duc în Olanda, pot să fumez cât vreau eu, pot să fac ce vreau eu. Greșit? Doar în coffee shop-uri. Nu există. În nicio țară din lumea asta nu este legalizată. Nici în state. Este decriminalizată. Adică poți cumpăra de la un dispensar, că așa se numesc coffee shop-urile, așa se numesc dispensare. Poți cumpăra de la un dispensar să consumi în intimitatea ta, adică în condominiul tău, în casă sau undeva ferit să nu te vadă lumea, dar dacă te prinde cineva în așa, ești pasibil de amendă. Dar nici de cum de arest sau de vreun proces penal, ceva cum se întâmplă la noi, cum s-ar putea întâmpla la noi. E fix cu alcoolul, cum e cu alcoolul la noi. Da, e bine, la noi alcoolul e mai tolerat decât asta. Dar nu știu, Pan, că așa era și în Amsterdam, când ne plimbam pe stradă și vedea poliția pe ăia care fumau pe stradă, nu li dădea amenzi sau ceva, le zicea, băi... Da, era, exact. Da, li bătea obrazul, gen, dați drumul de aici, hai că v-am văzut, știi, nu-i frumos. Dar nu li făcea nimic, deși aveau puterea legală să le facă ceva. Nu e cu alcoolul la noi. Numai că Amsterdamul își scoate veniturile din turism, știi? Și ar fi cam nasol așa să persecuți turiștii pentru că ei văzut cu un fum pe stradă. Că... E bine că și miroase. Tu cunești. Hai să vedem cum a început business-ul ăsta. Business-ul l-am început, sincer, uitându-mă pe net. Am văzut un site concurent. Așa, și am zis, ce se întâmplă? Deci chiar nu știam de treaba asta. Zic, ce se întâmplă? Am studiat pe acolo pe site, am făcut chiar și o comandă ca să mă asigur că treaba este ok. Și după aia ușor am început să peri legile, să studiez, să vedem, asta e că este legal, cum este legal, în ce limite, de ce asta? Bineînțeles că nu m-am descurcat. Așa, eu am stat vreo 2 zile pe tema asta, nu m-am descurcat și atunci am zis, cel mai bine să apelez la un avocat. Și am angajat un avocat. Zic, prieteni, uite, care-i treaba? Eu vreau să fac chestia asta. Mă poți ajuta cu opinie juridică competentă pe treaba asta? Bineînțeles, contra unui small fee rezolvăm și cu treaba asta. Ei, și ușor, după ce mi-a venit răspunsul de la avocat, a studiat legile, mi-a explicat tot ce înseamnă, care sunt riscurile, că există și riscuri, adică
poate să mai bată cineva din când în când la ușă pe tema asta. Controle. Fără motiv, doar ca să te verifice, eventual să mai ia ceva mostre din produse să le testeze, dar în principiu treaba este ok. Și am zis, hai că e mișto, treaba e de viitor, având în vedere că la momentul respectiv eram cam 3 în România. Deci eu aș fi fost al 3-lea care am intrat pe piață, am zis, e o chestie bună de asta și dacă odată se va face și un pas mai în față spre asta, suntem pregătiți aici. Bineînțeles, m-am interesat, am căutat furnizori care să fie și certificați, să am și acte și analize de laborator, adică să-mi furnizeze absolut orice este nevoie, că în România toată lumea cere diverse... E nevoie, clar. Da, așa? Și am zis, hai să dăm drumul. Îmi dat drumul la treabă, chestia a mers, merge în continuare și vreau să meargă și mai bine. Și din cauza asta am zis, începând de săptămâna viitoare vom aduce și mai multe produse, vom diversifica. Am început cu uleiul, vom avea tablete, vom avea prăjituri, vom avea ceaiuri, vom avea ceară, vom avea și hașiș, CBD, vom avea și cristale CBD. Deci va fi tot spectrul produselor de CBD. Asta a fost doar începutul. Am vrut să vedem, să testăm piața, să vedem cum merge, dacă lumea este interesată. Și lumea se pare că a fost interesată. Interesant. Toate produse legale. Asta că din afară, știi, nu ți se pare, adică lipsa asta de informare. Exact, dar asta e cea mai gravă problemă. Lipsa de informare și frica. Da, bine, până la urmă este cumva normală, știi, dar imaginez că cu timpul și ai o serie de clienți, îmi imaginez că ai și câțiva clienți care cumpără regulat. Da, păi asta e. Mulți au testat, au văzut care este treaba și acum revin și din fericire revin cu comenzi generoase, așa, adică nu... Da. Da, și îmi imaginez că la fel o să audă lumea de voi, exact cum și noi am descoperit. Eu, sincer să fiu, am avut foarte mulți, prospecți, că unii au devenit clienți, alții nu. Dar am avut foarte mulți prospecți care îmi scriau pe Messenger, pe pagina noastră de Facebook. Îmi scriau, este legală treaba asta? Și mă chinuiam, deci preț de jumătate de oră, o oră, mă chinuiam să le explic acolo cum stă treaba. Zic, da, uite, exact legea, că e legea 1307 pe 2005, că este legea 339 pe nu știu ce. Și, adică le dădeam cu date exacte, zic, uite așa. Da, dar oare dacă mă prinde, ce se întâmplă? Păi dacă te prinde, nu se întâmplă nimic. Asta e că lumea încă nu știe să facă diferența între ce înseamnă produs psihoactiv sau psihotrop, așa, și CBD-ul, care CBD-ul nu are nicio treabă, are aceleași beneficii pe care le are orice plantă de cannabis, doar că nu dă lopata aia după cap, care este cauzată de THC. Pe scurt, asta este explicația. THC-ul nu zic, are și el beneficiile lui. Înțelegi că este un cannabinoid ca cei restul 80 și ceva descoperiți în plantele de cannabis, dar principalul efect e securea. Asta e șmecheria. CBD-ul are aceleași chestii, adică îți dă o stare de relax, îți dă, îți face poftă de mâncare, îți ameliorează durerile de articulații, îți dă un somn liniștitor. Efecte terapeutice. Exact, aceleași chestii, doar că nu te lovește după cap. Asta e THC-ul în mare parte. Te-ai gândit să pornești un canal de YouTube sau ceva în direcția asta de educare, de conștientizare? Da, numai că deci de gândit m-am gândit
și o să se întâmple chestia asta, numai că încă mă gândesc din ce unghi să abordez problema. Iarăși intervine legislația din România. Dacă mă promovez eu ca persoană, e ok. Eu pot să zic orice vreau. Dar, în schimb, eu vreau să promovez afacerea mea. Și aici e puțin alunecoasă treaba. Eu, ca firmă, nu pot să promovez în scop medicinal anumite produse. De exemplu, pot să promovez uleiul. Este ok să promovez uleiul, că da, să știi, sunt studii, asta e așa. Eu nu pot să promovez florile sau ceaiurile sau ceara sau cristalele de CBD, nu pot să le promovez în scop medicinal. Pentru că atunci vin băieții și îmi bat la ușă. Alo, băiatul, dar ce se întâmplă? Clar, pentru că nu ești farmacie, nu ai autorizație, nu ai nimic. Și în primul rând, că înainte să mă fi apucat de treabă, am întrebat autoritățile statului, Ministerul Sănătății, Ministerul Agriculturii și, bineînțeles, prietenii noștri de la DICOT. Așa. Singurii care mi-au trimis un răspuns la sesizarea mea, ca să zic așa, a fost cei de la Ministerul Sănătății, care au zis scurt o chestie din asta de 2 pagini, așa, care au discutat diverse chestii care nu aveau legătură cu cazul, dar în fine, ultimele 3 paragrafe au fost foarte edificatoare. Și au zis că noi nu oferim licenții sau autorizații pentru comercializarea produselor bazate pe cannabis. Eu nici nu am cerut asta, eu doar le-am cerut un punct de vedere, să-mi spună dacă este legal să pot să vând eu. Nu le-am cerut autorizații sau chestia asta. În fine, ei au înțeles ce au vrut din adresa mea, dar ca idee, nu oferim autorizații, suport sau sprijin pentru produsele de... Nu oferă nimeni, adică nu este o instituție care să... Păi, la noi sunt alte chestii prin asta. Ministerul Sănătății, având în vedere că se schimbă miniștrii odată la 2 săptămâni, se schimbă guvernul odată la 6 luni, îți dai seama că nu prea are nimeni niciun interes să facă vreo șmecherie pe acolo, adică să orienteze la treburile astea. Momentan, nu vezi, te uita la Mike Tyson care are hectare întregi de cannabis. De când s-a legalizat, Mike Tyson a fost pe fază și dacă te uiți pe Facebook-ul lui sau pe asta, stai să vezi că se duce și are mult. Cam asta este și ideea noastră. Dacă vreodată se va întâmpla vreo minune, noi suntem aici, pregătiți, știi? Deocamdată lucrăm cu ce se poate. O să fie ok. Adică toată lumea mă întreabă, dar ceva din ăla bun nu este. Păi zic că ăsta este cel mai bun care se poate. Adică, altceva mai bun nu avem deocamdată în România. Și e foarte bun, cel puțin din punctul meu de vedere. Am căutat să facem o sortare așa la toți hibrizii ăștia care sunt de CBD, că de fapt ăștia sunt niște hibrizi. Sunt anume încrucișați și anume hibridizați încât să produc un conținut foarte mare de CBD și un conținut foarte scăzut de THC. Și am ales tot ce era mai bun din partea asta europeană și am adus. Acum fiecare se orientează după cum îl duce capul. Și încă o chestie, am mai găsit reticența asta, cred că ai spus până la început de diferența dintre CBD și legalele care au fost acum câțiva ani, cum ziceau spice shop-urile. Da, legale. Da, adică acum tu când spui cuvântul legal, știi, pe Facebook sau pe site sau unde te promovezi tu, lumea poate să creadă că sunt aceleași chestii care erau acum câțiva ani, legalele care... ridică un flag acolo în creier. Da, face conexiunea. Tu zici, nu e CBD legal. Stai că sunt legalele alea, știi? Bine, noi le știam și sub numele de spice-uri. Bine, eram prea mic atunci dar... Da, e corect și treaba asta, dar... acum, știi, cum o dai, cum nu o dai, tot nasoală e... Păi cu atât mai mult. Nasoală pentru cel care privește chestia, că exact cum ai zis și tu, vai, ce vede legale, astea sunt legalele alea care au fost legale nasoale. Dar nici nu poți să-i spui că nu e legal.
Adică tot trebuie să te promovezi cumva. Că asta, la început, primele postări, cel puțin pe Facebook și pe asta, am scos, nu puneam hashtag-ul legal sau asta, bine, tu știi mai bine acum din ce făceam, nu puneam asta și toată lumea. Eram asaltat cu întrebări, domnule, dar ce asta, vinzi iarbă? E legal? Și atunci am zis, da, hai, ok, punem hashtag legal. Eu vroiam să ajung la ce a zis Panu mai devreme, că se simte, văd că este nevoie de o conștientizare sau o educare a publicului în ceea ce privește diferența dintre diverse substanțe pe care, uite, când ești părinte, mai un pic și să zicem că devii părinte și copilul tău o să crească la un moment dat și o să fie adolescent și o să încerci diverse chestii. Și atunci, dacă tu, ca părinte, știi diferența dintre substanțe, ce e periculos, ce nu e periculos, imaginez că ești mult mai capabil să gestionezi situația decât dacă tu, în capul tău, grupezi toate substanțele ca fiind aceeași chestie, știi? Adică ești dispus să-i dai aspirină la orice durere copilului tău, care probabil face mult mai rău decât dacă îi da, nu știu, CBD. Nu sunt doctor, exact, dar zic că era doar un exemplu așa. Ba nu, ai dreptate, chiar ai dreptate. Da. Deci, dacă ești dispus să deschizi un canal de YouTube unde să-ți aduci potențialii cumpărători sub titlul de informare, nu neapărat de a vinde. Știi care e chestia cea mai nasoală? Că lumea nici nu se informează, decât dacă informezi tu, adică trebuie să le bagi informația cumva pe gât. El dacă se uită, de exemplu, la mine pe site și vede muguri aia cu, gata, ăsta vinde iarbă, droguri. Nu, intră, deschide un Google, vezi acolo ce înseamnă CBD, ce înseamnă THC, o să îți dai seama. Și sunt foarte mari diferențe între, iarăși mă repet, între CBD și THC, că asta nu înțelege lumea, că ăla e nasol, te ia cu amețealul. Nu, frate, nu te ia cu amețealul, pentru că are 0,18% THC. Deci cam toate produsele care le vindem noi au maxim 0,18%, că trebuie să te încadrezi aici. 0,2% n-am înțeles exact, e limită, dar dacă ai 0,2%, nu știu dacă ești în partea aia sau în partea aia. Așa e mai bine să o ținem puțin mai jos, știi? Să fie treaba. Exact ca și cu uleiul. Uleiul care l-am adus și o să-l comercializăm de mâine este o rețetă proprie. Deci noi ne-am ales exact, este full spectrum, deci pe lângă CBD mai are și alți cannabinoizi în componență, adică nu este ca uleiul ăla să găsești pe la toate colțurile, da, ok, are 25% CBD și restul e în suspensii de ulei de cânepă. Nu, la noi este full spectrum, avem și CBG și CBC și THCA, sunt mai multe componente acolo. Am înțeles. O să listăm. Și cam asta e treaba. Lumea nu înțelege. Nu, frate, că asta e drog. Da, intră și uită-te să vezi care este diferența. Că... Da, eu aici văd oportunitatea pentru tine să pornești un canal de YouTube prin care să explici strict chestiile astea. Adică nu să vinzi produsul efectiv. Vânzarea o să fie cumva o consecință. Da, o consecință. Și efectiv să-i explici, adică nu m-aș gândi, cum ai spus tu, că să intre pe Google. Nu, intră omul pe site la tine și apare efectiv în dreptul produsului video prin care îi se explică exact. Aici știi care e problema și nu să spun așa, care mă pune mie o piedică așa, având în vedere faptul că eu nu sunt medic și n-am nicio pregătire în domeniu, ce autoritate aș putea să am eu? Nu știu, vorbești cu un doctor, povestesc cu oamenilor despre chestia asta. Vorbești cu un doctor, vorbești cu un avocat, le iei punctele lor de vedere. Nu, și avocatul la fel, nu are nicio pregătire în domeniul medical. Trebuie... Nu zic domeniul medical, zic domeniul legal, adică sunt foarte multe semne de întrebare. Uite, ăsta e și motivul pentru care te-am invitat la episod, la podcast, în episodul ăsta. Pentru că și noi eram curioși despre chestiile astea, cum ai zis și tu. A apărut un magazin online pe piață cu muguri de cannabis, what the fuck, ce se întâmplă, ce e asta?
E ilegal, nu ilegal, știi? Adică toate întrebările astea cred că și le pune toată lumea când vede, sau toată lumea care are puține cunoștințe. Uite, și ca să risipim ceața din problema asta, hai să-ți citesc așa din regulamentul UE, numărul 1307 pe 2013. Acest regulament stabilește anumite norme aplicabile politicii agricole comune în cadrul Uniunii Europene și prevede la articolul 32 alineatul 6 următorul aspect. Suprafețele utilizate pentru producția de cânepă, cannabis, așa, constituie hectare eligibile numai în cazul în care conținutul de tetrahidrocannabinol, THC, din soiurile utilizate nu depășește 0,2%. Deci asta este regulamentul UE, da? Încă o dată 1307 pe 2013. Asta este regulamentul. Apoi, la data de 13/2/2019, Parlamentul European a adoptat o rezoluție referitoare la utilizarea cannabisului în scopuri medicale. Prin acest act, Parlamentul European a reiterat importanța utilizării extractelor din cannabis în domeniul medical și beneficiile unor componente ale acestei plante. Da? Deci și asta cam spune tot. Iarăși, întorcându-ne în România, pentru că în România avem și noi legi așa, legislația națională, legea 143 pe 2000. Așa, acest act normativ reglementează combaterea traficului și consumului ilicit de droguri și încadrează substanța psihoactivă din cannabis, THC, tetrahidrocannabinol, în categoria drogurilor de mare risc. Da? Deci ca să ne înțelegem, oricine crede că dacă îl prinde poliția sau oricineva cu iarbă la el, așa, este drog ușor. Nu, este tot drog de mare risc. Că toată lumea zice că nu, domnule, că ăsta nu. Este drog de mare risc pentru că el nu spune cânepa. Pe ei interesează substanța conținută. Iar THC-ul, tetrahidrocannabinolul, este în tabelul 1, acolo sus, alături de metamfetamină, amfetamină, heroină, cocaină și toate astea. Da. În categoria drogurilor de mare risc. Ei, și la fel, aceeași lege 143 pe 2000 face referire expresă doar la cannabis indica. Acum, nu știu dacă au omis și sativa intenționat sau poate că nu, așa, dar nu face nicio referire la sativa. Așa că noi nu putem face treaba cu sativa și noi mai avem, de fapt, sativa, cum ziceam, struguri albi și roșii și la struguri roșii sunt o grămadă, la albi la fel. Așa e și aici, pe lângă sativa, toate produsele noastre sunt derivate din sativa el, care, cum am zis, este un hibrid care produce foarte mult CBD și foarte puțin THC. Asta e. Iar pentru amatori și pentru asta sunt analize de laborator, teste exact ce conțin toate produsele, fiecare mugur este analizat, scrie acolo câtă nicotină are, cât THC, cât THCA, cât CBG, cât CBC, totul este documentat. Inclusiv pentru autorități, dacă sunt. Chiar și așa, adică toate informațiile pe care tu ne le-ai oferit, Ciprian, și cu tot ce ne-am documentat și noi și am discutat, tot până la urmă e indicat ca fiecare să-și facă propriile investigații, adică ia și documentează-te online, vezi exact despre ce e vorba, vezi care ar fi beneficiile, discută cu un medic, vezi dacă ți-ar fi benefic acest CBD. Până la urmă, fiecare își găsește medicamentația. Exact, asta e cel mai important. Să consulți un medic înainte să te apuci de orice chestie. Acum, fie vorba între noi, era, acum cred că vreo 5, 6, 7, nu știu, 8 ani, 10 ani, era un stand-up cu Teo, dacă îl știți pe Teo de la Cafe Deco. Și era exact despre iarbă, se chema asta, care explica omul acolo într-un stil așa super amuzant. Și zice, că la urmă orice substanță în exces dăunează. Deci și apa. Dacă bei prea multă apă, o să ți facă rău, e clar. Dacă mănânci prea multe prăjituri, iarăși o să ți facă rău. Așa și cu asta, e ok, nu știu, fumează, bea ceaiuri, mănâncă, fă-ți
negresii, fă ceva cu ea, așa, dar nu exagera. Dar înainte de asta, du-te și întreabă un medic. Pentru că, uite, la capitolul reacții adverse, ce spuneam, cu dureri de cap, greață, amețeli, chestii, socoteli, mai intră și chestia cu creșterea ritmului cardiac. Asta chiar am citit-o acum vreo câteva zile, tot la fel, la un studiu de niște băieți din ăștia deștepți la o universitate, cercetătorii britanici, așa. Și spuneau că unii consumatori, îi sună urât, așa, utilizatori, să le spunem așa, au fost diagnosticați cu hipercardii sau nu știu, ceva genul ăsta, cam așa cred că. Adică creșterea ritmului cardiac, ceea ce nu este. Da, nu, eu înțeleg ce zici. Și când iei multe vitamine de la banale, de la efervescente, și atunci nu ar trebui să le iei așa după urechi, ar trebui să duci să faci analize la sânge, să vezi dacă ai deficit de vitamina nu știu care, exact. Și atunci să iei vitamina respectivă. Nu iei tu așa că, am auzit că vitaminele sunt bune. Da, sunt bune, da, merg. Eu am și prieteni care iau antibiotice după urechi, știi? Deci cu alea încurge nasul, mă duc să-mi iau niște Augmentin de la farmacie. Cu atât mai mult, exact. Asta e, pentru orice chestie, că fiecare organism, fiecare om este diferit. Unul poate suferă de o afecțiune, știi? La care chestia asta nu-i face bine. Exact cum am zis, dacă ai probleme cu ceasul, nu te băga în chestia asta, știi? Asta, du-te la un medic, întreabă, uite, ți-am zis să-i... Da. Bine, dar și la noi majoritatea. Și la noi majoritatea medicilor... de la medic. E un caz, norocos că e un medic care probabil e informat, dar sunt medici mai în vârstă care îți dai seama că nu sunt la curent cu chestiile astea și probabil și ei au preconcepțiile astea despre și nu trec de zidul ăla să verifice mai departe afirmațiile adevărate sau neadevărate. Uite, și noi aici putem să mâncăm ca tot podcastul, adică invit lumea să verifice fiecare informație pe care am spus-o noi. Da. Mai mult de atâta, Ciprian, ai tot menționat de site-ul tău și de afacerea ta, dar cum se numește? www.extremecbd.ro. Intrați acum. Ok. Eu am o curiozitate legată de asta. Ai avut vreo problemă cu firmele de curierat? Nu. Chiar n-am avut nicio problemă. Lucrez cu same day din prima zi. Nu, mă refer dacă au avut vreo reținere sau ceva, nu. Dar oricum ei nici nu știu ce transport. le dau coletul. Bine, acum fi vorba între noi. Au cumpărat și curierii, că la un moment dat m-au întrebat și dar ce tot trimis un pliculețele astea așa mici? De valoare mare și plicuri mici. Da, zic, la urmă am zis, iarbă. Da, păi și cum facem să obținem și noi? Păi zic, dacă mă aștepți 5 minute, mă duc, scot factură, îți ambalez ce trebuie și rezolv. Am înțeles. Și așa s-au prins, doar cei care ridică comenzile. Așa s-au prins că sunt legale. Da, băi, zic, uite așa zic, dar nu vă așteptați acum, așa păreau așa mai... Zic, nu vă așteptați experimentați, da. După cap, că nu se întâmple... Zic, se întâmplă alte chestii plăcute, mișto, dar lopata iese din ecuație. Și că, domnule, las, noi nu știm. Ok, gata. Și de exemplu, am clienți astăzi, am livrat unui client care a venit a treia oară. Deci prima oară a luat așa puțin de test, a făcut ceva aromaterapie. A doua oară a luat puțin mai mult de test, așa, tot pentru aromaterapie. Și a treia oară a luat ca lumea, ca să-i ajungă pentru aromaterapie cu familia. Asta îmi place la glume cu chestia deci și astăzi am ajuns la concluzia, zic, băi frate, după ce a venit uleiul și am
etichetat frumos tot așa cum se cuvine. Zic, bă, deci clar, lumea este nebunită după ceaiuri. Trebuie să aducem și ceaiuri și de săptămâna viitoare o să aducem și ceaiuri ca să fie treaba bună. Și zic, băi, asta cu aromaterapie, cam nasol, trebuie să pui în farfurie, să dai foc acolo, stai să miroși, nu știu ce. Dar asta cu ceaiul, ți-ai scăpat 2 plicuri într-o cană cu apă fierbinte, pac, l-ai băut și e cea mai bună aromaterapie. Deci, lucrăm și cu astea. Acum, pentru restul, cunoscătorii vor avea acces și la hașiș, necunoscătorii vor avea acces la ceară sau la cristale care se administrează sub limbă exact ca și uleiul. Nu, ce să zic. Vrem să aducem chiar tot spectrul de produse. Ciprian, noi îți dorim mult succes, îți dai seama că este o nișă nouă și e un subiect sensibil, de-aia am și discutat aici relativ o oră, ca să cumva să deslușim nodul ăsta al necunoașterii despre CBD. Auzi, dacă te duci prin cartier, nu e așa o nișă nouă. Și tu ai dreptate, dar... Dacă te duci și întrebi prin cartier, nu e nișă nouă. Da, pentru cine nu știe, Ciprian, deși dar acum... vrem să fim... Deși tu ești la Cluj, Ciprian, nu? Cam da. Dar tu originar ești din Galați, ești din Micro 39. Fix din 39, din Galați. Am înțeles. Ok. Bun. De pe Traian Vuia, ca să fie mai clar. Dar noi nu știi cum Traian Vuia poate băga și eu hașiș. Mă rog, lăsăm gluma la o parte. Mulțumim mult, Ciprian, că ne-ai elucidat niște misterii. Și eu vă mulțumesc. Și ne-ai povestit. Pe Ciprian îl găsiți pe Facebook, pe site-ul lui și așa mai departe. Iar pe noi vă rugăm frumos să ne dați un subscribe, un like, un share, de ce nu, sunt gratis. Nu vă costă. Dau eu. Și ne ajută foarte mult. Vă mulțumesc dacă ne-ați ascultat până acum și ne auzim vinerea viitoare. xtreamcbd.ro